Cine crezi că va economisi cel mai mult? Probabil niciunul. Probabil niciunul. Pe cine pariezi? Marius. Pe Marius? Nu știm, să vedem. Cred că fiul cel mare, pentru că este mai experimentat și cumva a trecut prin nebunia vârstei, ca să spun așa, da, poate are tendință să economisească mai mult. Bun, deci actul 2, da? Povestitor? Da. Primăvară. O zi frumoasă de primăvară. Afară e însorit. Păsărelele cântă, însă pe cerul lui David există nori. Nori. Suntem în anticamera tatălui nostru. Nu-mi vine să cred că trebuie să avem această întâlnire. Mi este foarte frică. Și așa și? Da, așa și. N-am economisit nimic. Ba mai mult, am rămas cu datorii. Cum? Mi-am cumpărat un telefon. Păi n-aveai telefon? Ba aveam da, ba da, aveam telefon, dar n-aveam telefon ultimul tip. Are 4 camere. Păi cu ăsta când pui o poză pe Instagram, nu-ți închipui cum arăți. Plus că am dat avansul la un televizor care și ăsta e 8K. Televizor? Da, și m-am dus și în vacanță. Nu e bine, David, nu tu e ai reușit bine să economisești ceva? Da, am reușit. Da, sigur că am reușit. Și acum eu fac o reacție de genul, vai, cum ai reușit, dar nu asta cu vorbe. Nu cu vorbe, e non-verbală. Ați sesizat nuanța cu ochii, nu? Doar cu ochii, doar cu ochii. Mai fă o dată, te rog. David, încerci cumva să-mi spui cum ai făcut asta? Da, cum ai făcut asta? A, e foarte simplu, David, am economisit. Asta știu, dar cum reușești? Eu nu reușesc să economisez niciodată. Nu mă pricep să fac chestia asta, pur și simplu. Păi uite, te învăț eu, nu e greu. De câte ori câștigi ceva, stabilești o sumă, un procent, da? Pe care din suma aia o să-l pui deoparte. 10%, 20%, cât vrei tu. Ei, dar de cât ai pus deoparte, nu te atingi de banii aia. Când vrei să-ți cumperi ceva, te gândești bine de tot. Îmi trebuie chestia asta, dar nu-mi trebuie. Chiar îmi trebuie chestia asta sau e doar un moft așa? Da, eu mi-am cam făcut mofturile. Păi nu e bine, măi, nu e bine. Sandwich-ul pe care ți l-am dat dimineața. A fost foarte bun. Așa. Mă crezi dacă îți spun că sandwich-ul ăla nu a constat nimic? Cum adică? Nimic. Pâinea am făcut-o eu în casă. Așa. Cașcavalul l-am făcut eu în casă. Ai făcut cașcaval în casă? Da. Păi sandwich-ul avea și roșii. Ai făcut și roșiile tot în casă? Nu, dar ar fi o idee. Și lucru cel mai tare, fii atent, mă tun singur. Te tunzi singur? Mă tun singur. Uite cum sunt acum tuns. Eu m-am tuns, dar te rog să nu încerci din prima. Ia ceva mai simplu, că asta e grea și nu să-ți iasă. Păi, frate meu, nu credeam că o să ajung să zic asta, dar tu chiar ai ceva în cap. E că mă emoționez. Iar momentul ăsta emoționant pe care eu ca frate îl aștept de 20 de ani, ca el să-mi spună ceva frumos și că-i place și că e mândru de ea. Este că, ah, scuze, m-a luat personajul un pic. M-am emoționat și eu. Și... exact. Chestia... așa se face un gong. Ăsta e finalul actului 2. Cum e până acum? Emoționant. Ce crezi că urmează? Să vă certați, normal. Ei, da, urmează actul 3.